Pentru că vine soțul acasă, bine, nu mai vine cu banii să-și cheltuiască nu știu unde, nu mai umblă pe hai-hui pe toate părțile, nici e armonie, e pace în familie, pâinea de toate zilele, când se adună în familie, bine că s-au întâlnit împreună, îi mulțumește lui Dumnezeu. Ei, și pentru viața aceasta de pe pământ numai, și să merită să slujești pe Dumnezeu. Dar mai mult de atâta, mai este încă una. Slavă Domnului! Noi pentru aia ne pregătim, în fiecare zi. Oh, ce mare e Dumnezeu nostru, ce bun e Dumnezeu nostru. Și ne pregătim și am zis, Doamne Dumnezeule, încă ceva. Am zis, Tu ai zis că mai este o viață dincolo și va fi și fericire și arată-mi. Pentru că Domnul ăsta așa, la cei tineri, cum sunteți voi aici, o zis că le va da și încă ceva. Și Duhul Sfânt care va fi și la toți, cu ei și în ei până la capăt. Iar la bătrâni ce va fi ca și la noi? La noi ne va da vedenii, visuri de noapte și Dumnezeu te va înștiința prin necazuri, prin probleme. Și am zis, Doamne, uite care e problema, eu nu știu viața de dincolo. Arată-mi Tu. Rugați-vă și voi orice probleme aveți, seara vă puneți pe genunchi, problema care aveți, aduceți-o la picioarele Domnului și Domnul în timpul nopții vă va înștiința și va sta de vorbă cu voi personal, așa cum stă un tată cu copiii lui. Și m-am zis, Doamne, mai este dincolo, mai este iad, mai este rai, arată-mi. Și Dumnezeu mi-a arătat așa în vis de noapte, mi-a arătat răpirea, m-a dus până în locuința morților și am văzut chinurile, problemele care vor fi veșnic, care se vor chinui acolo, prin așa și m-a arătat și raiul. Și am zis, da, într-adevăr, Dumnezeu e bun cu mine și a fost bun cu mine, că m-a scăpat de la moartea veșnică, nu moartea aceasta, că v-am spus, că și așa trebuie să murim. Și ne-a dat viața veșnică, de aceea se merită, dragi frați, să slujiți pe Domnul până la capăt. Și Dumnezeu are binecuvântări. Ce binecuvântări! Și pentru voi tinerii, și pentru noi mai bătrâni. Pentru voi are binecuvântări, servici, sănătate, pâinea de toate zilele care nu lipsește de pe masă și va fi cu familia ta, cu copiii tăi, mai departe și Dumnezeu va purta de grijă. Pentru noi bătrânim, ne-a dat pensie, ne-a dat un loc unde să ne odihnim, ne-a dat o casă până la capăt, iar că Dumnezeu are binecuvântare și pentru copii, și pentru mai în vârstă, și pentru bătrâni. De aceea se merită să slujim pe Domnul până la sfârșit. Domnul să ne ajute. Amin. Să rămânem încredințați în brațul Lui și nu uita. Ce să nu uităm? Nici una din binefacerile lui Dumnezeu, din binecuvântările cu care te-o binecuvântat. Că te-o binecuvântat, că n-ai fost bolnav copiii tăi, ce ai făcut? Ai alergat la oameni și au zis, bani mulți scoate din buzunar, că dacă nu poți să vii în ajutorul tău. Te-ai pus pe genunchi, cheamă-mă în ziua necazului tău și eu te voi izbăvi, iar tu ce vei face? Vei proslăvi, lăuda pe Dumnezeu că a milă de tine. Te pui pe genunchi, tu, familia ta și strigă la Domnul cauza care o ai, problemele care o ai. Și El va aduce că El totdeauna au prefăcut întristarea în bucurie. Amin. Nu poate veni bucuria dacă n-ai prima dată întristare. Vine întristarea prima dată și pe urmă vine bucuria. Cu cât întristarea mai mare, cu atâta bucuria e mai mare. Când Domnul te-a binecuvântat și te-a scăpat din cazuri grele, ca alții prin cancer, alții prin probleme foarte grele, și ți-a dat izbăvirea, ei, gura ta nu mai tace. Și mergi și spui tuturor, uite, Dumnezeul meu trăiește în veci ceea ce mi-a făcut și de iar dacă nu te duci, iată un Dumnezeu și asta nu arată. Domnul să ne țină lângă El, nu numai atât, trăiești și vegheator. Amin. Și să stăm lângă El până la capăt și Domnul, care v-a purtat de grijă până aici și vouă și nouă, ne va purta mai departe. Amin. Vreau să rămân la cuvintele acestea și dacă Domnul ne va mai ține în viață, ne vom mai întâlni. Și m-am bucurat și mă bucur că am fost aseară la fratele Daniel, acasă, și zis, hai să vezi că Dumnezeu a lucrat după promisiunile Lui și lucrează la noi. Și am zis, dar dacă mă ține în ziua de astăzi și mai stau cu voi, viu aici. Și nu m-am singur că am nici cu sorul meu și Domnul să fie cu ei și cu voi aici să stea. Vă rugați unii pentru alții și Dumnezeu aduce la îndeplinire. Strigătul tău nu ajunge numai până la tavan, până la cer. Glorie Domnului! Amin. Ai strigat de multe ori, probleme, necazuri, toate au trecut. Și Dumnezeu ți-o dat mângâiere, ți-o dat pace, ți-o dat fericire, ți-o dat un loc unde să-ți pui capul, ți-o dat pâinea de toate zilele, ți-ai familie tale și nu numai atât, nu a îngăduit steag de dol în cortul tău, nu a îngăduit suferință să fii pe patul de suferință unde să zici numai vai, numai tă vai. Și nu dau putere și sănătate, slavă Domnului, de aceea să-i mulțumim lui Dumnezeu. Amin. Că s-a îndurat de noi și au avut milă de noi, așa cum suntem noi, când nimeni nu-i sfânt ca o iconă cu părete. Că toți avem necazuri și probleme. Dar problemele noastre le punem la picioarele Domnului și spune, Doamne,
prin umblarea mea, prin gândirea mea, prin vorbirea mea, te-am întristat, iartă-ne. Și Dumnezeu acela care, e un tată, da, tata de copil, indiferent cât de rău copilul, mai dă câte unul elușă, și tot copilul, așa și Domnul cu noi. Eu mai dă câte unul elușă și vai că mă doare piciorul, vai că mă doare o mână, o măsea, e bună venită. Foarte bună venită, că atunci când ești bolnav, trebuie unii medicul. Dar dacă nu e bolnav, nu s-a duce aminte că mai este medic. Așa și aici, când mai trece până încercări, câte o încercare care mi-a venit peste noi. Măi, este Dumnezeu, Doamne, ai milă, atunci atâta strâns și te rogi, de nu mai auzi pe celălalt lângă tine, numai glasul tău. E, dacă nu treci pe nici într-un necaz, atunci, Doamne, nu te auzi nimeni cum te rogi, nici nu cânți. Domnul să ne dea putere, să lăudăm. Știi cum? Mulțumesc și în dimineața aceasta, că spune o cântare. Cu inima și gura mea eu cânt Domnule, adică laud pe Domnul. Amin. Cum e? Nu altul, că tu ești să fii la spital și acolo trimiți un bilet numai? Fraților, rugați-vă pentru mine că uite eu trec până încercare grea, că eu nu mai pot. Eu nu mă vai zic aici pe patul de suferință, rugați-vă voi pentru mine. Ei, Dumnezeu ne-a dat o binecuvântare mare. Și vouă și noi, că eu cu gura mea, eu cu inima mea laud pe Domnul în dimineața aceasta că mi-a făcut mult bine și mă face mult bine. Nu alții, un bilet, ci eu personal îl mulțumesc Domnului. Să-i mulțumim Domnului pentru bunătatea Lui care a avut în față de noi. Și dacă Domnul mai hotărâ mai departe și vă promis ceva. Nu uitați promisiunile Domnului. Vă promis că Dumnezeu va mulți poporul. Amin. Glorie Domnului! Stați în unitate că Domnul totdeauna o zis unitate, Nemia. Când s-a dus, auzi, către împăratul. Zice, și eu vreau să mă duc aici, eram tristat, supărat, și zis, auzi, eu nu te văd, zice, că, zice, e bolnav sau ce, dar o întristare a inimitatea este. Sau ce probleme ai? Că tu în fața mea, când te prezinți, trebuie să fii vesel, că nu e nicio problemă. Că viața împăratului depinde de el. Că el nu e ca și acum. El gusta de mâncare, ca să nu fie otrăvită, și în fine. Și atunci l-au văzut întristat, măi, ce vai cu tine? Și o zic, știi ce, împărate, eu duc bine cu familia mea aici, tot e bine. Da, eu mă gândesc și la părinții mei, la neamul meu, la tot de-a meu, uite acolo, ce greu o duc și ce vrei să fac? Știi ce-o zis? Nu direct eu dar răspuns. S-o dus, zice, și m-am rugat înaintea Domnului și a zis, Doamne, dă-mi cuvânt, pentru ca să pot să vorbesc la împăratul, ca să-mi dea liber, ca să mă pot duce. Și s-o duc la împăratul, zice, eu vreau să mă duc să construiesc Ierusalimul, mormintele părinților și așa, și așa, și duce. Ei, când s-au dus acolo, de erau puțini oameni, cum sunteți voi aici. Și-au zis, băi, lucrare mare, vom putea noi o mână de oameni. Și-au zis, Domnul vă va ajuta. Amin. Glorie Domnului. E, dar ce-au zis Nemia? Știți ce să facem? Veniți încoace să vorbim ceva împreună. Domnul vrea unitate. Deci suntem răspândiți pe ziduri, unul într-o parte, unul în alta, unul în Utevo, unul aici, unul nu știu pe unul în alt oraș, departe sau în alte localități pe aici. Ei, când veți auzi glasul trâmbiții, ne adunăm toți la oaltă, strigăm spre Domnul și Domnul va fi de partea noastră. Amin. Glorie Domnului! A trecut timpul, să auzi, trebuie să ne schimbăm situația, nu cum am făcut până acum. Cum? Zice, zi și noapte să strigăm spre Domnul. Și nu ne va lăsa de rușine. Poate să zică, indiferent cine a fi, că când e Domnul de partea ta, ești biruitor prin toate. Când El deschide mâna statului după dorință tot ce are viață. Iar când El a închis-o, poate să fie toți cu tine, când nimic nu vine în ajutorul tău. Și Dumnezeu le-a ajutat până la capăt de-o dus lucrarea bună. Ei, și pentru voi. Domnul v-a promis că va fi cu voi și Dumnezeu nu vă lăsa și nu vă va lăsa de rușine să zică, bă, și aia, mă, ca și Nemia. Ei au început o lucrare să fie nou, duc la bun sfârșit. Da, pentru că Domnul zice că este aici și de partea voastră. Mă bucur, ne spun de mult, pentru că vă văd pe mulți aici și Dumnezeu mai încă oiți, încă multe de adus aici în turma asta. Aleluia! Aleluia! Mărire Domnului! Rugați-vă Domnului! Pentru toți, ca Dumnezeu să umple locul acesta și va face încă ceva. Dumnezeu va face o lucrare mare aici. Să audă toți, mă, acolo la adunare, acolo. Dumnezeu a lucrat, a vindecat așa și Dumnezeu va face o lucrare mare ca să audă tot și atunci, hai să vedem. Și atunci ei se vor duce la poștă și zice, măi, cum spune acolo, ce am auzit cu urechile noastre să vedem. Am mers și am pipăit și nu numai atâta.
Am văzut și am pipăit, bă, am văzut lucrarea, că Dumnezeu chiar într-adevăr a lucrat. Hai mă să mergem acolo, că acolo Dumnezeu să prezinte. Să o prezentați și să prezinte mai departe. Rămâneți să credințați în brațul Domnului și Domnul va fi cu voi până când? Până la capăt. Nu una, nu doi, nu cinci. Până la sfârșit. Aleluia! Ce bucuria! Totdeauna eu prefăcut-o întristarea în bucurie. Suntem plini de bucurie și vesel că suntem în casa Domnului, ne putem să laudăm, unde putem toți împreună, nu te amărât și cu capul, vai, nu, laudă-L pe Domnul. Când ești întristat și amărât și supărat, știi ce să fac? Nu poți să predici, nu poți poate nici să citești în Biblie, cânte Domnului. Într-una și bucuria va veni peste tine. Și ce a zis David? A fost foarte, foarte întristat. Citiți Psalmul 13 și vedeți că ați citit. Când au venit toți, au fost împotriva lui și familia și toți, când zice să fac, Doamne, și tu m-ai părăsit. Am spus Domnului că mi-a făcut mult bine și îmi va face mult bine. Și au început și l-au lăudat pe Domnul și Domnul a prefăcut întristarea în bucurie. Și l-au scăpat din toate temele, din toate necazurile. Ei, și pe tine Domnul te va scăpa. Va fi cu tine, cu familia ta, cum o promis mai departe. Domnul să vă binecuvinteze, care binecuvântare multe pentru toți și pentru voi. Să ne credințăm viața în mâna Domnului și Domnul va lucra cum lucra. Amin. Amin.